Bună, eu sunt Ralu. Bine ai revenit pe rețete ușoare. Astăzi am pentru voi o prăjitură pufoasă cu foi din banane și nucă, frișcă, însiropată cu lămâie. O prăjitură delicioasă. Vă las aici rețeta scrisă pentru foi. Într-un bol mare am adăugat o cană de apă minerală carbogazoasă, o cană mare de nucă măcinată, o jumătate de cană de zahăr pudră vanilat sau puteți înlocui cu ștevie. Amestecăm. O cană mare de făină, de grâu sau de orez fără gluten, depinde ce folosiți voi. Amestecăm, iar compoziția se va întări. Așa trebuie să arate. Am aromat această compoziție cu zeamă de la lămâie. Am o lămâie netratată și o voi stoarce în compoziție. Amestecăm. Iar pentru a înlocui oul, am folosit 3 banane mari. Decojim bananele și le pisăm cu o furculiță până când obținem un pireu. Acest pireu îl punem în compoziție și amestecăm cu untel. Vom obține o compoziție mai tare. Dacă doriți, puteți să mai adăugați puțină făină dacă iese compoziția moale și dacă iese compoziția prea tare, puteți să adăugați puțină apă minerală. Amestecăm și așa trebuie să arate compoziția. Am pregătit tava mare a cuptorului, am întors-o invers, am pus hârtie de copt, deasupra puțin ulei, pentru că aceste foi tind să se prindă de hârtia de copt, iar apoi am întins un strat subțire din compoziție. Această foaie mare va sta la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, aproximativ 12 minute. Dar trebuie să observați că ea schimbă culoarea și nu mai este lipicioasă. Când foile sunt gata, le lăsăm să se răcească complet. Așa trebuie să arate foile. Pentru a ieși o prăjitură mai înaltă, am tăiat cele 3 foi în două părți egale, le-am însiropat cu zeama de la lămâie. Îi va da o aromă extraordinară, iar apoi am bătut aproximativ 300 de mililitri de frișcă, frișcă vegetală îndulcită. Apoi am însiropat blaturile, le-am umplut cu câte un strat generos de frișcă până am ajuns sus. Am îmbrăcat prăjitura cu frișcă și am lăsat-o la frigider peste noapte. A doua zi am decorat-o cu ciocolată albă rasă și coaja de la lămâie rasă netratată. Această prăjitură se prepară foarte ușor. Uitați cât de bine arată, este un adevărat deliciu. Ingredientele sunt la îndemâna oricui. Nu aveți nevoie de un cântar pentru că am măsurat cu cana. Nu uitați să-mi lăsați un like la acest video, să vă abonați, să activați și clopoțelul pentru a fi înștiințați atunci când public o rețetă. Mulțumesc că m-ați urmărit, pe curând! Pa, pa!